Constantin Moraru este singurul mehedințean condamnat la moarte care încă se află în viață. Acesta a fost eliberat după 18 ani de închisoare, iar acum este din nou după gratii, fiind arestat preventiv pentru 30 de zile după ce s-a dovedit că în urmă cu 2 luni a ucis o femeie de 76 de ani din comuna Burila Mare. Aceasta era vecina criminalului. O bătrână de 76 de ani din Burila Mare a fost găsită decedată pe pragul propriei locuințe, iar totul ar fi părut să fie o crimă cu sânge rece. Primul suspect de moartea femeii ar fi fost vecinul său, care în trecut a fost criminal în serie, condamnat la moarte pentru 4 crime săvârșite, toate prin ștrangularea victimelor. După mai bine de 2 luni de cercetări, anchetatorii au confirmat că Muraru este cel care a omorât-o pe vecina sa. Acesta a fost arestat preventiv pentru 30 de zile. Potrivit rechizitorului, acesta a omorât în serie, în scop de jaf, 4 persoane în vârstă, prin aceeași metodă, ștrangulare cu sfori sau cordoane. Constantin Moraru a făcut crime care au îngrozit un județ întreg. Cel mai cunoscut caz este al Suților Gomoiu din Severin. El, medic pensionar de 88 de ani, paralizat la pat și în vârstă de 75 de ani.